Și m-am regăsit la primul meu videoclip. Astăzi o să vă arăt cum să vă faceți VR-ul, să vă puteți juca. Intrați pe aici, scrieți full, scrieți full dive, ca aici, VR, am aici, și vedeți aici, prima, intrați, o instalați și când intrați, o să vă arăt aici. Asta ori puteți să vă faceți ordine, dar e bine să vă faceți așa. Da, skip. Și la tablete nu prea merge și acum o să vă arate. Uite așa, stați că mă... Și uite, o să vă arate așa și când o să vă se încarce, asta merge pe telefon mai bine. Și uitați. Aici puteți de toate să vă căutați. Și muzici, mie așa ți le dă, poți să te uiți la 360, puteți să vă uitați la o grămadă. Și când dați pe încolo, uite, aveți un punct. Care scrie, uite, un punct. Și când dați pe o daie, uite, ca aici, așteptați să încarcă. Uite. Și aici aveți butonul de hide. Țineți, apăsați și uitați. O să se încarce. Uite-o ca să meargă. Ayağımda mouse'um da olsa yayın açarım dedim ben her zaman. Kamera da açarım. Ayağımdaki mouse'u şey yapmayın. Uite, merge. Și apăsați back. Țineți apăsat pe așa. Ca să meargă, să ieșiți. Și puteți să vă faceți asta cum doriți. Orice. Puteți și să dați aici unde e lupa aia. Și aici apăsați pe tastatura aia. Așteptați și aici o să vă arate. Chiar și la cifre. Așteptați, uitați. O să scriu eu X. Și apăsați aici pe submin, adică stați până se încarcă. Uite. Și așteptați. Și acum, când o să vi se încarce, să vă arăt aici. Nu prea pot să stau și pot să se încarce. Stau eu ca să... Uite. Și vă arăt aici. Puteți căutați orice. Și când ieșiți, apăsați pe X, adică nu are legătură, apăsați pe X-ul ăla din stânga sus. Și asta a fost aplicația. Sper că v-a plăcut. Și o să mai fac eu live-uri. O să revin pentru data viitoare. Pa, pa!